Bună ziua! Astăzi vom face chiftele grecești de vinete într-o variantă de post vegană care nu conține ingrediente de origine animală. Chiftele care nu sunt prăjite în ulei, deci sunt mai dietetice și care se pot face cu sos sau fără sos, după preferințe. Pentru această rețetă eu am folosit 700 de grame de vinete coapte, 2 cepe medii, o căpățână de usturoi sau după gust, 200-250 de grame de brânză vegetală, mărar pătrunjel verde tocat, sare, condimente după gust, 2 căni de fulgi de ovăz, 300-500 de ml de suc de roșii și 50 de ml de ulei, care este opțional. Pentru început vom pune într-un bol vinetele, atenție, cântărite după ce au fost scurse foarte bine de lichid, 2 cepe tocate mărunt, usturoi la fel tocat mărunt, o căpățână sau după gust, brânză vegetală punem tip feta, de caju, tofu, de năut, de care ne place, o să vă las sus și în descriere câteva rețete. Condimente, eu am pus boia de ardei dulce, sare, vegeta făcută în casă și oregano, mărar și pătrunjel verde tocat și fulgi de ovăz, o cană. Eu am măsurat cu o cană de 300 de ml ca să am 150 de grame de fulgi de ovăz. O cană o vom pune în interiorul chiftelelor și o cană o vom transforma în făină și o vom pune în exterior atunci când le vom forma. Amestecăm foarte bine compoziția și o lăsăm deoparte pentru 15-20 de minute ca fulgi de ovăz să absoarbă din umiditatea acestor chiftele. Fulgii de ovăz îi putem înlocui cu făină, cu pesmet sau orice altceva dorim, dar eu zic că fulgii de ovăz sunt mai sănătoși. Eu am folosit fulgi din aceia mărunți, nu fulgi din aceia rulați, și am vrut să spun că vom pune mai mult sau mai puțin, depinde de umiditatea vinetelor. Eu am folosit vinete pe care le-am avut la congelator, le-am lăsat în frigider să se dezghețe, iar apoi le-am scurs foarte bine de lichidul pe care l-au lăsat. Am obținut în jur de 50 de chiftele din acestea, jumătate le-am făcut cu sos, le-am pus în acest vas termorezistent de ienă, iar jumătate le-am făcut uscate. Dacă doriți ca aceste chiftele să fie mai uscate, să nu fie foarte umede în interior, adăugați acest sos mai spre sfârșit, nu așa cum l-am adăugat eu de la început. Eu am folosit 300 de ml de sos condimentat la fel cu oregano, cu vegeta făcută în casă, cu sare și cu ce vă place. Vom pune la cuptor la 170 de grade aceste chiftele. Punem grătarul aragazului înainte pentru a preveni spargerea vasului termorezistent și lăsăm la cuptor, așa cum am spus, 45-50 de minute, acum depinde de cuptor. Eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Celelalte chiftele le-am pus într-o tavă mare de aragaz cu hârtie de copt. Dar dacă nu doriți să faceți atât de multe chiftele, puteți să faceți jumătate din rețetă, un sfert, și apoi vedeți dacă vă plac și faceți cantitatea pe care o doriți. Scoatem aceste chiftele cu sos de la cuptor și le lăsăm să se răcească 15-20 de minute. Introducem și celelalte chiftele în cuptor, uscate, dar așa cum am spus, puteți să le faceți pe toate uscate sau pe toate cu sos, acum depinde fiecare după gustul fiecăruia. După 15-20 de minute, după ce s-au mai răcit aceste chiftele, le putem adăuga uleiul de măsline presat la rece, am folosit eu pentru că este mai sănătos. Dar puteți să omiteți acest ulei dacă nu folosiți. Când am scos și celelalte chiftele, pe care la fel le-am lăsat 45-50 de minute în cuptor,
Le-am lăsat să se răcească 15-20 de minute, iar apoi le-am uns cu puțin ulei de măsline presat la rece. Și apoi putem să le servim aceste chiftele. Așa arată în interior, deci sunt puțin mai umede, cele cu sos, iar celelalte sunt mai uscate. Eu spun că sunt delicioase aceste chiftele, dar acum depinde de gustul fiecăruia. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă reamintesc să vă uitați în descriere, unde veți găsi rețete de brânză vegetală făcută în casă, rețeta de vegeta făcută în casă și multe informații pe care am uitat să le spun în acest video. La revedere! O zi bună!